Bine v-am regăsit, prieteni, vă invit astăzi la un prim videoclip cu locuri mai interesante de prin lume. Acest prim loc pe care îl vizităm astăzi are oarecare legătură și cu țara noastră, într-un mod care nu e nici de laudă, nici de rușine, ci pur și simplu din categoria conexiunilor interesante cu care ne putem delecta. Povestea de astăzi trebuie să înceapă cu mențiunea că Regatul Unit, ca orice țară serioasă, deține mai multe servicii de informații serioase, cele mai importante și cunoscute fiind MI5, Serviciul de Informații Interne, și MI6, Serviciul de Informații Externe. Ca orice serviciu de informații serios, MI6 are un sediu serios. Sediul central al MI6 se află în Londra, la adresa Albert Embankment, numărul 85, pe fosta locație a grădinilor Vauxhall. Clădirea a fost proiectată de către firma de arhitectură Terry Farrell & Partners, a fost construită de către antreprenorul John Laing plc și a fost inaugurată în 14 iulie 1994 în prezența reginei Elisabeta II și a prințului Philip. Scopul ei primar nu a fost acela de sediu central al MI6, dar a primit acest rol sub Margaret Thatcher la prețul de 152,6 milioane de lire sterline, valoare care include prețul de achiziție și nevoile speciale ale serviciului. Clădirea a avut parte de un atentat terorist și mai multe alte tentative. A apărut, bineînțeles, în mai multe filme din seria James Bond. Arhitectural a primit în general recenzii favorabile, dar în mentalul colectiv a fost văzută ca având un aer mai mult de Gotham City decât de Londra și din această cauză a primit mai multe porecle, cum ar fi Legoland, Babylon on Thames, Vauxhall Trollop, The Ziggurat și nu cele din urmă cea care ne interesează pe noi, turnurile lui Ceaușescu. Cu o suprafață de 23.457,7 metri pătrați, această poreclă a primit-o desigur din cauza faptului că unii o vedeau drept o grandomanie care aducea aminte de Casa Poporului construită de Ceaușescu, cu toate că cea din urmă are o suprafață de peste 10 ori mai mare. Faptul rămâne însă consemnat în istorie și poate fi găsit rapid pe Wikipedia, în The Daily Telegraph și în alte locuri de pe internet.